Dragi prieteni, după ce ne-am înălțat sufletește cu cântările și colindele nașterii Domnului, iată că a sosit spre bucuria noastră un alt mare praznic al Mântuitorului nostru, Iisus Hristos, și anume botezul Său. Purtând mai multe discuții cu prietenii mei, i-am întrebat ce știu și ce vor să știe referitor la această sărbătoare. Pe lângă numeroasele informații dobândite de ei prin participarea la Sfânta și Dumnezeiasca liturghie, aveau și anumite curiozități prin care doreau să-și aprofundeze bagajul lor de informații cu scopul de a înțelege frumusețea acestei sărbători. Din numeroasele întrebări, aș dori să răspund la primele 3 care mi-au părut mai importante în cele ce urmează. În primul rând, de ce în înțelepciunea poporului această sărbătoare este cunoscută și sub denumirea de Epifanie sau Teofanie, adică arătarea Domnului. Pentru că în această zi Mântuitorul a ieșit în lume, fiind mărturisit sau arătat ca Mesia, adică unsul. Sfântul Ioan Gură de Aur menționează cu privire la această sărbătoare a botezului că au avut loc 2 arătări ale Domnului și nu una singură. Cea de acum, care s-a săvârșit în timpul botezului, și cea care va să vină cu mărire la sfârșitul lumii, când Iisus va coborî pe un nor cu putere și slavă mare. Despre această arătare îi vorbește Sfântul Apostol Pavel ucenicului său Tit. Căci harul mântuitor al lui Dumnezeu s-a arătat tuturor oamenilor, învățându-ne pe noi să le pădăm fără de legea și poftele lumești și, în veacul de acum, să trăim cu înțelepciune, cu dreptate și cu cucernicie. Iar prorocul Ioil spunea despre cea de-a doua arătare așa: soarele se va preface în întuneric și luna în sânge, înainte de a veni ziua Domnului, cea mare și arătată. În al doilea rând, numeroși prieteni au dorit să cunoască semnificația icoanei de la Bobotează. În teologia icoanei, Biserica Răsăriteană a dezvoltat mai multe înțelesuri ale botezului lui Isus. Icoana botezului prezintă apa ca pe un mormânt lichid, sub forma unei peșteri întunecoase, semnul iconografic pentru Hades, infern ori iad. Coborârea lui Isus în acest mormânt lichid este anticiparea coborârii în iad. Arătarea Spiritului Sfânt în chip de porumbel, odihnindu-se în și peste Dumnezeu Fiul, adeverește că Hristos poartă pecetea prezenței Spiritului, fiind manifestarea lui Dumnezeu și totodată Cel care o face posibilă, subiect și totodată obiect al manifestării divine. Cu alte cuvinte, Părintele Andrei Scrima spune că Hristos a venit în lume pentru ca Spiritul să se poată manifesta în mod deplin, pentru că Hristos se naște prin lucrarea Spiritului, este purtătorul ei și El însuși lucrează prin acest Spirit. Nu în ultimul rând, de unde provine necesitatea ideii de botez a lui Isus. Noi știm faptul că Isus, fiind a doua persoană a Preasfintei Treimi, Dumnezeu adevărat, dar și om adevărat, după cum mărturisim în crezul niceo-constantinopolitan, nu ar fi avut nevoie de acest botez. Noi știm că prin taina Sfântului Botez suntem eliberați de toate păcatele, dar mai ales de păcatul strămoșesc. Prin baia botezului renaștem ca oameni noi, suntem făcuți părtași ai bisericii, respectiv a misiunii ei. Dar totuși, de ce a avut nevoie de Isus de acest botez? Ca să ne arate nouă oamenilor ce fel de mântuitor este El. Nu este unul războinic și viclean, ci este unul smerit, puternic, dar și umil. Să nu uităm faptul că Isus a venit în lume ca să ne elibereze pe noi de sub robia păcatului și să împlinească toată dreptatea, învingând moartea cu propria sa moarte de pe cruce. Hristos este acea persoană care deschide izvoarele botezului prin Paștele Său. Sângele și apa care au curs din coasta străpunsă a lui Isus cel răstignit sunt semne ale botezului și ale Euharistiei, sacramente ale vieții noi. Fie ca prăznuirea
Bobotezei atunci când întinarea treimii s-a arătat, să ne lumineze nouă viețile și să ne călăuzească pe calea credinței, a dreptății, dar și a iubirii, alături de Isus, Cel care lumea a luminat. Lăudat să fie Isus!